Bine ați revenit la cursul de curent electric. În cursul precedent am arătat că raportul dintre tensiunea aplicată pe o porțiune de circuit sau pe un conductor în general și intensitatea curentului care trece prin porțiunea respectivă de circuit este constant. Raportul U supra I este constant și că putem defini cu ajutorul lui o nouă mărime fizică. Notăm raportul cu R și numim în felul acesta rezistența electrică a unei porțiuni de circuit. Această relație mai poartă numele și de legea lui Ohm pentru o porțiune de circuit și de multe ori o găsiți scrisă sub forma U egal cu I ori R, ceea ce este, bineînțeles, același lucru. Un element de circuit care are ca singur rol producerea unei rezistențe între două puncte ale circuitului se numește rezistor și se notează fie prin conturul unui dreptunghi, fie printr-o linie în zigzag. RR. Deci, repet, un astfel de element de circuit, numit rezistor, are rolul doar de a produce o rezistență electrică între două puncte ale unui circuit. Și acum, de cine depinde rezistența unui rezistor sau, în general, a unui conductor? În cele ce urmează, vă voi arăta cum depinde rezistența electrică a unui conductor de caracteristicile lui geometrice și de substanța din care este confecționat, care de obicei este un metal. Un conductor în formă de fir metalic, să zicem în formă de cilindru, așa cum vedeți în desen, poate fi caracterizat prin trei lucruri. Lungimea lui, aria secțiunii și metalul din care este confecționat, sau mai general materialul din care este confecționat. Dacă știm aceste trei lucruri, știm din punct de vedere electric tot ceea ce trebuie să știm despre conductorul respectiv. Experimentele au arătat că rezistența conductorului este proporțională cu lungimea lui. De asemenea, au arătat și că rezistența conductorului este invers proporțională cu aria secțiunii lui. Să notăm cu S. Într-o singură relație putem scrie că rezistența este proporțională cu raportul L supra S. Ca să trecem la egalitate, ca să avem o formulă cu ajutorul căreia să putem calcula rezistența electrică a conductorului, ne trebuie un factor de proporționalitate. Dar, dacă vă amintiți, am spus că pentru a caracteriza complet din punct de vedere electric un conductor, trebuie să cunoaștem lungimea lui, aria secțiunii și materialul din care este confecționat. Ceea ce înseamnă că acest factor de proporționalitate pe care îl căutăm trebuie, de fapt, să fie o constantă de material. Trebuie să caracterizeze metalul din care este confecționat conductorul. Acea constantă de material se notează cu litera ρ și se numește rezistivitate și atunci formula devine R egal cu ρ ori L supra S. Rezistivitatea, deci, caracterizează materialul din care este confecționat conductorul și o să vedem imediat care e semnificația fizică a rezistivității. Pentru asta să exprimăm rezistivitatea din formula rezistenței. Ρ din această relație este R ori S supra L. Plecând de aici, putem afla două lucruri. Întâi, unitatea de măsură pentru rezistivitate. Unitatea de măsură în sistemul internațional va fi unitatea de măsură pentru rezistență ohm, unitatea de măsură pentru suprafață metru pătrat și unitatea de măsură pentru lungime metru. Metru pătrat cu metru se simplifică și găsim că unitatea de măsură pentru rezistivitate în sistemul internațional este ohm ori metru.
Al doilea lucru pe care ne-l poate arăta această relație este sensul fizic al rezistivității. Ce ne arată, de fapt, rezistivitatea? Și pentru asta să ne imaginăm că dăm valorile numerice 1, atât pentru secțiune, pentru area secțiunii, cât și pentru lungime. Adică, așa cum vedeți în desen, avem un cilindru confecționat dintr-un anumit metal, pentru că vrem să înțelegem ce înseamnă rezistivitatea unui anumit metal. Și cilindrul respectiv are lungimea de 1 metru și area bazei 1 metru pătrat. Dacă e așa, atunci acest raport devine egal cu 1. Sigur, este unitate de măsură, dar valoarea numerică este 1. Și atunci, ρο devine egal cu rezistența, tot numeric, bineînțeles. Și atunci putem spune așa, că rezistivitatea unui metal, să vorbim despre metale, este numeric egală cu rezistența unui cilindru confecționat din materialul respectiv, care are lungimea 1 metru și area secțiunii 1 metru pătrat. Acesta este sensul fizic al rezistivității. Câteodată se folosește inversul acestei mărimi, 1 supra rho, care se notează cu litera sigma și se numește conductivitate. Deci inversul rezistivității este conductivitatea. Puteți vedea în acest tabel rezistivitățile electrice pentru mai multe metale și pentru 2 aliaje care se folosesc foarte des în electrotehnică. Și puteți observa că rezistivitățile metalelor sunt foarte mici. Avem acolo 10 la minus 7, 10 la minus 8. Și dacă vă amintiți, cilindrul pe care l-am folosit ca să înțelegem sensul fizic al rezistivității, puteți înțelege de ce sunt atât de mici rezistivitățile. Pentru că rezistența unui cilindru confecționat dintr-un metal care are lungimea 1 metru și area secțiunii 1 metru pătrat este foarte, foarte mică. Iar rezistivitatea este numeric egală cu rezistența cilindrului respectiv. Rezistivitatea variază în general cu temperatura, iar în cazul metalelor regula este că rezistivitatea crește odată cu temperatura și pentru domenii de temperatură nu foarte mari, această creștere este liniară. Iar formula care ne arată cum crește rezistivitatea cu temperatura este ρ, este egal cu ρ0 pe lângă 1 plus alfa ori T. Unde ρ este rezistivitatea la temperatura T, ρ0 este rezistivitatea la 0 grade Celsius, iar alfa se numește coeficientul termic al rezistivității. Și el, din nou, este o caracteristică de material. Fiecare metal are un anumit coeficient termic al rezistivității. Să notăm aceste lucruri. Și acum să vorbim despre circuitele electrice și să începem cu regimul de funcționare al unei surse. Cel mai simplu circuit care poate fi considerat complet și veți vedea mai târziu
de ce fac această precizare complet. Este un circuit în care avem o sursă, conductoare și un rezistor. Un rezistor cu rezistența R. Sursa are tensiunea electromotoare E. Am vorbit despre tensiunea electromotoare în cursul precedent. Sursele au și ele rezistență electrică, pe care o numim rezistență internă. Ne putem imagina că avem în interiorul sursei un rezistor. Și anume, dacă desenez aceea sursă la scară mai mare, pot să-mi imaginez, așa cum am spus, că există un rezistor în interiorul ei care are rezistența R mic. Sensul acestei rezistențe interne este acela că atunci când curentul electric trece prin sursă, întâmpină o rezistență la trecerea de la un pol la celălalt al sursei, de la un electrod la celălalt al sursei. Dacă ținem seama de rezistența internă a sursei, deci sursa are o anumită tensiune electromotoare și o anumită rezistență internă, atunci observăm că rezistența totală a circuitului nu este R mare, ci este R mare plus R mic. Și atunci putem scrie ceea ce se numește legea lui Ohm pentru întregul circuit, și anume intensitatea curentului prin circuit, intensitatea I, este egală cu tensiunea în circuit, este tensiunea electromotoare a sursei, supra rezistența totală a circuitului, care, așa cum am spus, este R mare plus R mic. R mare se numește rezistența circuitului și R mic, așa cum am spus, se numește rezistența internă. Această relație se poate scrie în felul următor. E este egal cu I ori R mare plus I ori R mic. Cei doi termeni din dreapta, conform legii lui Ohm, sunt tensiuni. Așa și este, produsul I ori R mare este tensiunea pe rezistorul R. Am discutat despre asta. U supra I este rezistența R. Și atunci înseamnă că produsul I ori R este tensiunea pe rezistorul R, adică pe circuit. Ea se numește și tensiune la borne. Și atunci avem relația E este egal cu U plus I ori R mic, de unde rezultă că tensiunea la bornele sursei este E minus I înmulțit cu R mic. Această ecuație se numește ecuația tensiunilor într-un circuit electric. Ea ne permite să calculăm tensiunea la bornele sursei. Observați, vă rog, că această tensiune nu este egală cu E decât dacă nu este curent. Adică tensiunea la bornele sursei este egală cu tensiunea ei electromotoare doar dacă sursa nu este legată la un circuit, dacă nu debitează curent într-un circuit. Dacă există curent, atunci din tensiunea electromotoare se scade produsul I ori R mic pentru a găsi tensiunea la borne. Asta înseamnă că tensiunea la borne este mai mică sau maximum egală cu tensiunea electromotoare. Să vedem de ce. Sursa are electrozii polarizați, așa cum am desenat, plus aici, minus aici. Curentul debitat de sursă are acest sens, ceea ce înseamnă că prin rezistența internă, curentul este de la stânga la dreapta. Dar asta înseamnă că pe rezistența internă am plus la stânga și minus la dreapta, deoarece curentul, sensul convențional al curentului, este de la plus la minus. Și aceasta mai înseamnă că tensiunea la borne, adică tensiunea între cei doi electrozi, nu este E,
și este E minus produsul I ori R mic. Curentul I trece prin rezistorul R mic și produce această tensiune internă. Produsul I ori R mic se mai notează și cu U mic și se numește tensiune internă, tensiunea pe rezistența internă a sursei. Și încă o dată spun, pentru că această tensiune este polarizată invers decât tensiunea electromotoare, tensiunea la borne este E minus I ori R mic. Și acum, de ce am făcut precizarea circuit complet? Pentru că putem avea și ceea ce se numește scurt circuit. Adică avem o sursă care are tensiunea electromotoare E și rezistența internă R mic și rețineți, vă rog, că aceste două mărimi fizice sunt caracteristicile unei surse. Despre o sursă trebuie să știm tensiunea electromotoare și rezistența internă. N-avem nevoie de altceva ca să facem tot felul de calcule legate de curenții din circuit. Deci avem o sursă și conductoare și atât. Nu mai avem rezistența externă, rezistența circuitului. Conductorul are rezistența practic zero, neglijabilă. Ei, în acest caz, adică la scurt circuit, legea lui Ohm pentru întregul circuit devine curentul de scurt circuit este egal cu E supra R mic. Atât. Pentru că R mare este 0. E, acest curent este cel mai mare curent pe care îl poate da sursa respectivă. Nu poate să dea un curent mai mare decât acesta, pentru că R mic nu poate fi scos din circuit. R mic este rezistența internă a sursei. Cât este tensiunea la bornele sursei la scurt circuit? Tensiunea la borne este dată de această relație. Și acum gândiți-vă dacă I ia valoarea E supra R, dacă aici am E supra R mic, R mic se simplifică și găsesc că tensiunea la scurt circuit este E minus E. Adică este 0. Deci la scurt circuit nu am tensiune între bornele sursei. Se poate și altfel dovedi acest lucru. Și anume, dacă rezistența circuitului este 0, atunci tensiunea pe circuit este I ori R. Și pentru că R este 0, degeaba am curent. Tensiunea este 0. Ca să am o tensiune, trebuie să am rezistență și intensitate. Nu ajunge doar una dintre cele două. Tot ce am spus până aici se referă la regimul normal de funcționare al unei surse, adică atunci când sursa noastră este singura sursă din circuit. Dar dacă mai sunt și alte surse în circuit, atunci se pot întâmpla încă două lucruri diferite de ceea ce am discutat până acum. Nu e obligatoriu să se întâmple aceste lucruri, dar se pot întâmpla. De pildă, se poate întâmpla să am un curent care circulă invers prin sursa mea. Cum se poate întâmpla acest lucru? Dacă, să zicem, aceasta este sursa care ne interesează, are tensiunea electromotoare E și rezistența internă R mic, dar este o altă sursă care are tensiunea electromotoare E1 și rezistența internă R1 mic, și dacă E1 este mai mare decât E, atunci curentul va avea acest sens, adică prin sursa care ne interesează pe noi va fi invers. Ei, în acest caz, dacă acest curent și-a schimbat sensul, atunci polaritatea tensiunii pe R mic se schimbă. Va fi plus în dreapta și minus în stânga. Cu alte cuvinte, va avea același sens cu polaritatea tensiunii electromotoare. Și în acel caz, tensiunea la borne nu va mai fi E minus I ori R mic, ci va fi E plus I ori R mic. Asta se întâmplă, repet, când curentul circulă invers prin sursa noastră. Tensiunea la borne poate să fie mai mare decât tensiunea electromotoare a sursei respective.
Asta se întâmplă, de pildă, când încărcăm un acumulator. Acumulatorul, să zicem, are tensiunea nominală de 12 volți, dar când îl încărcăm, tensiunea la bornele lui va fi mai mare. Va fi E plus I ori R, va fi 13, 14, 15 volți, va fi mai mare decât tensiunea electromotoare a acumulatorului. Un alt lucru care se poate întâmpla dacă în circuit mai sunt și alte surse, în afară de sursa care ne interesează pe noi, este să avem un curent cu sensul normal prin sursa noastră, dar cu intensitate mai mare decât curentul de scurt circuit. De pildă, dacă aceasta este sursa noastră, E R mic, și avem aici o altă sursă, E1, R mic 1, e, această sursă poate produce un curent cu intensitatea I mai mare decât curentul de scurt circuit al sursei care ne interesează pe noi. Dacă vă amintiți, la scurt circuit, tensiunea la bornă era 0, pentru că produsul I ori R mic era egal cu E. Dar dacă curentul este mai mare decât E pe R mic, atunci produsul I ori R mic devine mai mare decât E. Și atunci tensiunea la borne devine negativă. Voi avea minus aici și plus aici dacă acest curent este mai mare decât curentul de scurt circuit. Tot ceea ce am spus se poate vedea pe o diagramă care se numește diagrama de funcționare a unei surse. O vedeți în acest desen. Vedeți reprezentată tensiunea la bornele sursei în funcție de intensitate. Regimul normal de funcționare este reprezentat prin segmentul roșu. Acolo curentul este cuprins între 0 și curentul de scurt circuit și tensiunea la borne este cuprinsă între E și 0. Dar în zona 1 avem regimul de curent invers și acolo vedeți că tensiunea la borne devine mai mare decât E, iar în zona a doua avem regimul de supracurent, despre care am discutat mai înainte, caz în care tensiunea la borne devine negativă. Să notăm toate aceste lucruri. Ultimul lucru pentru azi, legile lui Kirchhoff. Ele se folosesc atunci când avem un circuit mai complicat, un circuit în care avem noduri și ochiuri. De pildă, vedeți aici două circuite în care nu putem aplica direct legea lui Ohm pentru întregul circuit, pentru că avem mai multe intensități. Avem mai multe laturi prin care circulă curenți de intensități diferite. Un nod este un punct al circuitului în care se întâlnesc cel puțin trei conductoare. Să zicem că acest conductor este parcurs de un curent cu intensitatea I1, acest conductor de un curent cu intensitatea I2, acest conductor de un curent cu intensitatea I3, iar acest conductor de un curent cu intensitatea I4. Prima lege a lui Kirchhoff spune că suma algebrică a tuturor curenților care se întâlnesc într-un nod este 0. Curenții care vin sunt considerați cu intensitatea pozitivă și curenții care pleacă cu intensitate negativă. De pildă, pentru nodul nostru avem I1 plus I2 minus I3 minus I4 este egal cu 0. Această lege a lui Kirchhoff, de fapt, este o consecință a legii conservării sarcinii.
se poate arăta că, de fapt, această relație apare datorită faptului că numărul de electroni care intră în nod în unitatea de timp trebuie să fie egal cu numărul de electroni care pleacă de la nodul respectiv în unitatea de timp. Legea a doua a lui Kirchhoff se referă la ochiurile unui circuit. Ceea ce vedeți desenat pe tablă este un ochi de circuit. În ochiul nostru avem patru noduri, ceea ce înseamnă că am putea să scriem patru ecuații pentru noduri. Dar nu scriem niciodată atâtea ecuații pentru noduri, câte noduri sunt, să spunem, n, ci scriem doar n-1 ecuații. Pentru că a n-a ecuație nu este o ecuație independentă. Ea se poate găsi din celelalte n-1. Deci pentru n noduri putem să scriem n-1 ecuații. Și acum să revenim la ochiul pentru care vrem să scriem legea lui Kirchhoff. Ca să putem scrie legea lui Kirchhoff, legea a doua lui Kirchhoff, trebuie să desenăm intensitățile curenților prin fiecare latură a ochiului. Pentru că avem noduri în colțurile ochiului nostru, înseamnă că intensitățile sunt în general diferite prin fiecare latură. Așa că să ne alegem un sens, să zicem că aici avem curentul cu intensitatea I1 și aici trebuie să fac precizarea că, de regulă, nu știu ce sens are curentul respectiv. N-are importanță. Aleg un sens. Iar după ce voi rezolva ecuațiile, voi avea un rezultat numeric pozitiv sau negativ pentru intensitatea respectivă. Dacă, de pildă, pentru I1 obține ca rezultat o intensitate pozitivă, înseamnă că am ghicit sensul. Dar dacă intensitatea va fi negativă, înseamnă că sensul este invers sensului pe care l-am ales eu. Pe această latură să presupunem că avem curentul I2, pe această latură curentul I3 și pe această latură curentul I4. Mai trebuie să facem ceva, trebuie să ne alegem un sens de parcurgere. De pildă, în cazul nostru, să zicem că ne alegem acest sens de parcurgere al ochiului, adică așa ne vom plimba pe ochi. Pe ce se bazează legea a doua lui Kirchhoff? Se bazează pe faptul că dacă plec dintr-un nod și parcurg tot ochiul și ajung în același nod, înseamnă că am ajuns într-un punct care are același potențial cu potențialul de la care am plecat. Și asta înseamnă că suma tuturor tensiunilor de pe ochi, suma algebrică lor, trebuie să fie zero. Sau altfel spus, vă amintiți de legea lui Ohm pentru întregul circuit, care se poate scrie E este egal cu I ori R mare plus I ori R mic. Ei, același lucru vom face și aici. Suma tuturor tensiunilor electromotoare pe conturul ochiului trebuie să fie egală cu suma tuturor produselor de forma I ori R. Dar trebuie să avem grijă la semn. Să începem cu latura de sus. Aici avem E1. Mai departe, aici nu avem tensiune electromotoare, aici avem o sursă, dar polarizarea ei este inversă sensului pe care l-am ales noi, așa că trebuie să scriem minus E2. Și aici din nou nu avem surse, înseamnă că am terminat cu partea din stânga. Aceasta este suma algebrică a tensiunilor electromotoare de pe ochiul nostru. Trebuie să fie egal cu... Aici am așa, I1 ori R mic 1 plus I1 ori R mare 1 și am terminat cu această latură plus latura din dreapta I2 ori R mare 2 și acum atenție, curentul I3 are sens opus sensului pe care l-am ales pentru parcurgerea ochiului. Așa că produsele I ori R de pe această latură vor fi negative. Deci, minus I3 ori R mic 2 și
și minus I3 ori R mare 3. Și apoi mai avem latura din stânga plus I4 înmulțit cu R4. Pentru că aici curentul are același sens cu sensul pe care l-am ales pentru a parcurge ochiul. Și am scris legea lui Kirchhoff pentru acest ochi. E1 minus E2 este egal cu suma tuturor produselor de forma I ori R, ținând seama aici de polaritatea tensiunii electromotoare și aici de sensul curenților. Mai trebuie să fac precizarea că, deși putem scrie, dacă vedem K ochiuri, putem scrie K ecuații, nu înseamnă că trebuie să scriem ecuațiile pentru ochiurile care se văd imediat. Orice contur închis ascultă de a doua lege a lui Kirchhoff. Și o să vedem imediat că această observație este foarte importantă. Deocamdată să notăm. Și acum să vedem cum folosim legile lui Kirchhoff pentru rezolvarea circuitelor electrice. A rezolva un circuit înseamnă a găsi toate intensitățile curenților din circuitul respectiv. Pe scurt, procedăm în felul următor. Dacă circuitul nostru are N noduri, scriem N minus 1 ecuații pentru noduri. Dacă are K ochiuri, scriem K ecuații pentru ochiuri, obținem un sistem de ecuații pe care îl rezolvăm. Și de obicei intensitățile sunt, așa cum am spus, necunoscutele, dar nu e obligatoriu. Pot să fie și alte necunoscute. Am ales pentru a exemplifica utilizarea legilor lui Kirchhoff un circuit în care avem două surse electrice diferite, așa cum vedeți în desen, legate în paralel. Și am făcut acest lucru ca să vă arăt cum legile lui Kirchhoff ne permit să găsim o formulă pentru a calcula tensiunea electromotoare echivalentă a celor două surse legate în paralel. Cu alte cuvinte, dacă am vrea să le înlocuim pe cele două surse cu una singură, ce tensiune electromotoare și ce rezistență internă ar trebui să aibă sursa respectivă? Ce rezistență internă ar trebui să aibă, asta știm deja să calculăm, pentru că avem două rezistențe legate în paralel, R-mic 1 și R-mic 2. Imediat vom reveni la acest aspect. Circuitul nostru are, după cum vedeți, două noduri, le-am notat cu A și B, și ca să putem scrie ecuațiile pentru noduri, trebuie să alegem sensuri pentru intensitățile curenților și am făcut asta așa cum vedeți în acest desen. Cu alte cuvinte, în nodul B vin curenții I1 și I2 și pleacă curentul I și în nodul A invers. Apoi, observăm că avem două ochiuri. În acest desen, ele sunt colorate. Avem ochiul roșu și ochiul albastru. Știu că sună ciudat, dar e mai ușor să le distingem. Cele două ochiuri ne permit scrierea a două ecuații, dar așa cum am spus, ecuațiile nu trebuie neapărat să fie scrise pe aceste ochiuri. Putem alege oricare două contururi închise. Și așa voi face pentru că ecuațiile vor fi mai simetrice. Sistemul de ecuații pe care îl voi obține va fi mai ușor de rezolvat. Dacă în loc să iau cele două ochiuri colorate, voi lua, așa cum vedeți în acest desen, conturul roșu și conturul albastru. Deci voi avea un ochi
alcătuit din sursa E1 și rezistorul R, să zicem ochiul mare, și un ochi alcătuit din sursa E2 și rezistorul R, să-i spunem ochiul mic. Și acum să scriem ecuațiile. Avem două noduri, deci nu putem să scriem decât o singură ecuație. Să scriem pentru nodul B, I1 plus I2 minus I este egal cu 0. Așa, de curiozitate, să scriem și pentru nodul A. Acolo vom avea I minus I1 minus I2 egal cu 0. Și acum cred că e clar de ce nu putem scrie două ecuații. Pentru că, de fapt, nu sunt două ecuații. A doua e prima înmulțită cu minus 1. Și tocmai din cauza asta, când avem N noduri, nu scriem decât N minus 1 ecuații. Să rămână ecuația de sus. Și acum, pentru ochiul mare, în care se găsește sursa E1 și rezistorul R. Am ecuația E1, trebuie să fie egal cu I1 ori R mic 1. Sensul de parcurgere îl vedeți pe desen. Le vedeți pentru amândouă ochiurile. Plus I ori R mare. Iar pentru ochiul mic, cel în care avem sursa E2 și rezistorul R, E2 este egal cu I2 ori R mic 2 plus I ori R mare. Și avem un sistem de 3 ecuații cu 3 necunoscute. Și după cum vedeți, ultimele două ecuații seamănă din punct de vedere matematic. Și din cauza asta, sistemul va fi mai ușor de rezolvat dacă am ales aceste două ochiuri și nu cele două colorate despre care am vorbit inițial. Cum se rezolvă sistemul? Dacă exprimăm I1 din a doua ecuație și I2 din a treia și înlocuim I1 și I2 în prima relație, obținem o ecuație în care avem o singură necunoscută, necunoscuta I. I1 se vede că este egal cu E1 minus I ori R supra R mic 1, în timp ce I2 este egal cu E2 minus I ori R supra R mic 2. Vă rog să observați că I1 și I2 pot să fie și pozitivi și negativi. Dacă produsul I ori R mare, de pildă, este mai mare decât E1, atunci I1 este negativ. Și la fel, dacă produsul I ori R mare este mai mare decât E2, atunci I2 va ieși negativ. Nu pot să iasă amândoi negativi. Dar unul dintre ei poate să iasă negativ. Adică se poate întâmpla ca printr-una din surse curentul să circule invers. Dacă înlocuim aceste două expresii ale curenților I1 și I2 în prima ecuație, obținem, așa cum am spus, o ecuație în care avem o singură necunoscută și necunoscută va fi intensitatea curentului prin rezistorul R. Dacă vreți să vedeți toată rezolvarea, o găsiți în clipul Electricitate 2 din seria Fizica pentru examene și concursuri. Am pus linkul în descriere. Acolo, între minutul 11 și 20, găsiți rezolvarea completă de la început până la sfârșit, pas cu pas, pentru această problemă, că e o problemă până la urmă. Avem, deci, expresiile pentru I1 și I2, pe care, dacă le înlocuim în prima ecuație, obținem pentru I expresia I este egal cu R mic 2 ori E1 plus R mic 1 ori E2 supra R mic 1 ori R mic 2 plus R mare pe lângă R mic 1 plus R mic 2. Și după cum vedeți, în dreapta cunoaștem tot ce este, așa că putem să facem calculul și să găsim intensitatea curentului I, după care, folosind aceste două relații, putem calcula curenții I1 și I2. Dar tot în clipul despre care v-am vorbit, am arătat că această relație se poate scrie și în felul următor. I este egal cu E1 supra R mic 1 plus E2 supra R mic 2
totul supra 1 pe R mic 1 plus 1 pe R mic 2 și totul supra R mare plus R mic echivalent. R mic echivalent este rezistența echivalentă a celor două surse legate în paralel, care știm cum se calculează. 1 supra R mic echivalent este egal cu 1 supra R mic 1 plus 1 supra R mic 2. Și acum, dacă comparăm această relație cu legea lui Ohm pentru întregul circuit, I egal cu E supra R mare plus R mic, atunci prin identificare observăm că ceea ce avem la numărător este tensiunea electromotoare echivalentă. Putem deci scrie că tensiunea electromotoare echivalentă a celor două surse legate în paralel se calculează cu relația E1 supra R mic 1 plus E2 supra R mic 2, totul supra 1 pe R mic 1 plus 1 pe R mic 2. Dar 1 pe R mic 1 plus 1 pe R mic 2 este 1 pe R echivalent. Și dacă ținem seama de acest lucru, atunci această relație se poate scrie. Tensiunea electromotoare echivalentă supra rezistența echivalentă, aici sunt caracteristicile sursei care le-ar putea înlocui, deci pe cele două surse legate în paralel, este egal cu E1 pe R mic 1 plus E2 pe R mic 2. O relație foarte simplă, foarte ușor de ținut minte și mai ales foarte ușor de generalizat pentru cazul în care avem mai multe surse legate în paralel. Deci, ați văzut cum legile lui Kirchhoff ne pot ajuta nu doar să găsim intensitățile prin ramurile circuitului, ci chiar să găsim relații care, pe urmă, pot fi generalizate și pot fi foarte utile în rezolvarea problemelor. Atât pentru azi. În cursul următor voi vorbi despre energia și puterea curentului electric. La revedere!